Ce dimineață frumoasă! Aseară m-au sunat servitorii să-mi zică, adică constructorii regali, așa, că e gata castelul și să vin să-l văd. Habar n-am, de-aia mi-a mișcat meu atât de greu. Sabia supremă. Stai un pic. Așa, unde sunt? Pietrele. Sunt aici. Trebuie să se aici. Bun. Piatra magiei întunecate. Piatra magiei. Cartea mea de vrăji. Și cristalul fairy. Și eu ce m-am speriat că le-am pierdut și telefonul. Și... Na. Se întâmplă lucruri magice cu la las pe astea două aici. Aș drăguț l-a venit televizorul și canapea. Eu am televizor. N-am firar. Am demolat parcurul. Bun. Să vedem, am. Repar eu asta mai târziu. Hai să vedem aici baia. Au pus și un... Totul. Ce e aici? Acum e camera vrăjitorului. Ar fi. Deci vrăjitorul are muzică. Nu cântă, o fi muzică magică, dar nu-mi pasă. Și aici. Suntem război de-abia cu un regat. Nu! Ce caută nici nu-mi pasă. O, de dragon. Uite canapeaua lor aici. Bun, în camera la mine. Mergem jos să văd. Aici. Băi. E dubios. Trebuia repede să sparg, nu? Bine, bun, nu mai fi ceva nouă pe acolo. Acolo cred că e mai mare. Dacă nu e ceva mai. Nu să mă cau pe acolo. Nu. Trebuie să noutate. Nu prea știu unde dorm părinții, nu prea știu că dacă părinții mei n-au cameră, nu știu unde dorm, dar poate le-a făcut o cameră, știu. Da, pe aici. E mai rapid. Camera lor. Da. Tatăl meu e rocker. Mama mea e cântă tobe. Ce bune sunt tobele ei. O așteptă până. Am speriat. Așa pe aici sau? Nu? Nu. Ok, hai să cobor pe aici. Bun, și eu o să mă duc. Stai bine. Parcă mi-au scris pe undeva pe aici. Deci parcă le-am dat jurnalul ieri să văd jurnalul meu să îmi zică când au terminat. Adică știu că au terminat, dar îmi zică ce rezultați sunt. Cred că au să scrie asta. Caută pagina 8. Pagina 38. Da, aici am scris.
Haideți să mai vedem. Uite, au pus și o ușă. Oare merge? Parcă mai era ceva pe la mall. Da, merge. O las așa. Aici cred că sunt curte pentru cai. Aici suc, Pepsi, Cola, Sprite. Deci, au făcut un curte pe wow, prin calul meu! Wow! Ce pățăm? Wow! Okay. Modulatare. De ce nu foloseam puterile de predator? Habar n-am. Asta mai bine. Cred că mă... Wow. Hai să vedem. Dă-te jos. Sare bine. Îmi plac răurile mele haine. Sunt tare. Haide. Wow, ți-am pus garduri. Interesant. Să sare așa peste. Ești ok. Îmi place tabloul ăla. Uite mall-ul. Adică acolo e doar un magazin de mâncare. Uite, numai 2 magazine sunt acolo. Dar îmi pasă mall-ul ăla genial. Chiar dacă e în aer liber, nu-mi pasă. Totuși, îmi place ideea lor că au făcut un mall în aer liber. Drăguță casă. Îmi place mult modelul. Foarte așa. Și acolo inimile de mai de mult. Frumos. Hai. După aici. Vedem cum e la balcon. Frumos. Mi-a tras atenția, e cea mai mare. Exact. Bun. Noutate. Hai, să vedem mall. Este o noutate închisare. Ce e închisare? Cred că asta. Sunt atât de. Ce asta? Am deja. În fine. Nu contează. Nu. Ciudat tablou. Ciudat tablou! Ești un dubios. Drăguț. Să mă sprijin de el și să admir pe aici. Uite ce frumoasă. Ce cu mă rost aici? De ce e aici o intrare secretă prin tablou? De ce? Luăm mai rău. Wow, wow! Bun, nu am putut să vreo. Bun. Time to go. Ok, Zidar. Agora acabou. Bom.
Aprins o ploaie, să nu știu. Aici cred că las verde. Aha, hai să mă duc până la mall. Da, mă duc. Asta cred că nu știu să că de oțit. Mai multe. Am nimic pe mine, mor de frig. N-au ce să vină că e ce? Are bine puțin aici. De ce am numai asta? Mor de frig, de frig. Bine, repede, hai să... O să plecăm acum. Am plecat acolo. Bun, și acum cu jacheta o să-mi acopăr, să se iau și o jacheta. Bun, acum cu geaca o să-mi acopăr. Are plin. Au! Gata. Am terminat. Le-am acoperit. Așa. O să plec. Și nu știu ce fac cu mărul ăsta. Deci un măr văjit. Dar în fine. O să fac câteva camere singure. Uite, zic de la găra. Hai că nu mai e așa frig. De ce? Sunt materiale aici. Nu contează. Le iau și le duc la castel. Că nu prea să caut așa. O să mai aduc. O să mai aduc, că tata, sigur. Nu, o să mă teleportez. Teleporting. Teleportarea în camera mea. Bun. M-am teleportat. Și acum vreau să găsesc o ușă prin castel neapărat. Nu. Fira. Nu, doar de nu, să găsesc repede o ușă undeva. Că vreau să încerc o vrajă. Să deschid ușa. Ia Lohomora vrajă. Acolo e bucătăria. Nu aici e baia. Unde era măsara aia? Cred că acolo e. Acolo. Da, pentru. Bun, deci. Nu? Aici mai e. Deci. Era? Da. Alohomora. Am greșit. Să citesc încă o dată. Alohomora. Da, Alohomora. Alohomora. Am mers. Bun, și des Alohomora. Sunt urgent. Bun. Mă voi duce în pacul meu. Scump și drag. Bine că nu mă mai duc acum pe la camera fetelor. Haide.
eu am fost șmecherul de cai. Azi am făcut videoclipul în care am făcut turul camerelor și am găsit o cameră secretă din prima zi în care am făcut turul. Da, și sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am da. Dacă vă întrebați, nu le-am construit cu nimeni. Astăzi le-am construit pe toate. Nu le-am dat alea de pe nimic. Și am făcut aici setările. De exemplu, uitați, stați un pic. Stați un pic. Așa. Stați, trebuie mai mult la mine. Dacă le dăm pe first person, vedeți că e cam noapte, nu știu dacă îi dăm aici. Deci, linia de asta, abăcăt. T, I, M, E, pauză, S, E, T, D, A, Y, la sfârșit. Și asta am CD. Și dați că s-a făcut zi, așa făceam. Uite, clear nu mergea. În fine. Mă sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Darius, eu am fost Kai și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!